Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de romanii, iali, iali, iali. Da dum la dum la da, da dum la dum la da, dacă dum la da, ma de România. Au zis ei, timp Cernavod de noi, că țiganii Cernavod, deci avem asta negre. Acum am dat seama. Da. Sper să fie Entero. Hai Păi- stop aici dacă vreți să fii Entero. Nu mă, nu, hai. Cu iau eu pe aici, pe second. Oh. Hai, prinde-l pe ăsta cu spatele. Hai, haide, haide, mă. Mare stack. Ba, mi-a Am băgat dat două unul. mari. Am dat și una mare. Bine, mă, i-am spart, mă. Ia, MVP la lame. I-am spart, mă. A dat bă, stil sau? lețuțe. Voi vorbea serios, n-a zis că vreți să stați, te rog? A zis? Am zis la Hai. mișto cu Da, aia. să jucăm și la Tero, că e bine. Da. Doamne, bă. Deci bă, noi ia- practic am câștigat la mele degeaba. Da. Nu-ți palim. Vorbești la mișto. De ce mergem spre B? Nu știu. Nu știu, dar... Hai, conect. Nu știu de-astea, dar... Hai să Care e pluralul substantivului telecomandă? Nu știu. De ce? Nu știu. Cum așa? Are head-ul. Ap, ap, Bine, nu? mortal. Haide, plan, Plantez. plan. Bagă, plant. Doar 2. 2. Mă ușor, Cap mi-a dat la... 2 ușor. Nimic Heaven. Fugi! Bă, Ultimul unul doi aici, La Monster, da. Vino cu Amândoi. Să fac o schimbă, Amândoi vino monstru. cu. Ah, ok. Vreau să-mi faci mie. Hai, vino. Apă, vine short. Îi văd. A trecut deja, ce dracu să vezi. E monstrul tău. Bravo. Bă, easy. Scuze, bă, Andrei. Nu-i problemă. Problemă de război. Nu e Da, problema da. de război. Nu înțelegeți că nu e Am problema înțeles. de război. Greșeală. Grijoraj mid, hai be iar. Da, Vreau am pierdut aici când am mers. da, tragi pe vid. Nu fi toți B. Hai, mă, că avem șanse să-i spargem. Stai că văzusem un flash aici, parcă. Parcă așa era. Da, mă, uite, așa era. Cad în spatele vostru. Unul heaven sus? Ma. E Cure, cred. Dau apă. M-a bătut, mă. Dau și eu. Unde-i conector? Bă, frate, bă, las-o morți, mă. Unul. E unul low aici, Andrei, în dreapta. Monstru, ai monstru, grijă spate, sus. spate. Ăla cred că era. Sunt Aici e slabi low. ăștia, măi, batem. Mort la Bă, sus, dar heaven. vă zic că ăsta s-a pus în cur și trăgea lângă. Nu m-a nimerit. Perfect. Bă, short e! Când a trecut ăsta cu Apple? Era să mă bată, m-am și Da, da, speriat, da. dracu. Dați-mă și mie un mag de la dăm bap la el. Dăm mag seluțe. Ia. Putem iar Ce la skin B. are căcălău? Vrei să mergem la B iară? Dar să nu fie toți acum, sau? Nu, e. Hai, Am mag încă. hai. N-am arme cu bipa. Pro 90. Avem TMG-uri. Da, flash-uri toate, peste. Pot fi cute. Heaven 1. Unul heaven. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Bine, am dat 3 acolo și l-am greșit. Uite unde se uita asta, se uita în pământ. Chiar că se pește. Bă, încă unul heaven. Că monstru unul, nu știu. N-are căști, e prost. Vreau și o armă, e ceva prin site? Galil, îți dai eu. Pe 90. Bun asta. Avem 4 1 Free win ăsta e. Acum putem să mergem mid dacă vrei să schimbăm. Bă, Hai. mă duc conector, mă duc. Au, și-am intrat pe bine, nu știu ce am schimbat. Cam am pe 90. Am intrat că sunt ăștia băți. Poate să fie Acum au arme, mă, acum au arme, ca lumea. Sau au forțat și runda trecută. Cu Lan, cu scout-ul, a avut scout. Unul a avut M4.
Da. Mort ăsta? Haide. Încă unul conector cu aia. Mort. Am intrat pe lângă, am dat 2 gloanțe, ăsta era pe labă. Nu știu harta. Luați bombă unul. E bine că au banat Miraj prima hartă. Avea M4 ăsta, avea M4. Bă, ăștia nu și armură, mă, ce fac? E și M4. City, bă. Hai să votăm. Încarcă, încarcă. Smoke bun am dat. M-a făcut în gură. Andrei, vezi că e bomba, bro, plant. Unul era City și unul. Vrei să nu vină băi. Nu știu unde să mă pun. Pune-te în dreapta. Amândoi, bancă, bancă. Aici amândoi. Stai ascuns, Andrei. Perfect, stai. Bravo. Nu te arăta. Bine, mă. Băiatule, mă. Bine, mă. I-ai putut în găoace. Fai de mine că îi nenorocim. Făceam cea mai mare greșeală dacă nu intram în meciul ăsta. Hai, be. Eu fac noapte albă, cum vrei. Bă, Bă, și eu, mă, pentru să mă level, duc Counter dacă- pentru level 5 pe face ar merita, părerea mea. 6. Dacă mi s-au scam mouse-ul. Am greșit flash-ul. Mă dau unul. L-am nimerit. Bă, doi în dreapta, în stânga, acolo, își făceau gust. Mortul nu? Încă unul. Bă, unul la butaie aici. Pilon. Mort pilon. Unul heaven. Ap, ap, ap. Bă, dar și de proști rău, ăla de la butaie eram lângă el și m-a bătut cu aia. Nu știu cum dracu nu vă bat, mă, băi, că... Urcă-te pe capul meu ăsta. Care e? Jos. Vedem peste smoke. Hai că a trecut. Hai, că a trecut sau. Să nu fie în stânga aici. Mamă, ce mai căpățărăm de dus ăla până conector prost. Nu mă află nici. Noroc că m-am mișcat acolo la spray, că am ratat-o spray-ul. Dar se bine să te miști. Bă, dar nu mi-a sunat deloc, bă, parcă lumina asta mi-a dat așa... Da, și mie la fel. Și gen... Bine că... Nu, doar că am ieșit așa afară și am luat... Da. Păi eu aseară m-am culcat 4 ore, 4 ore jumate am dormit. M-am trezit la... m-am culcat pe la vreo 5, m-am trezit pe la vreo 8, ceva, jumate, 9. Conector, cred. Să-l bate. Bă, nimic. Am dat molotov pe lung, dar ar putea să fie băiul, nu, WC-uri pe acolo. Îți dau un flash în fața din. Bă, aia pizda, mă. Au pușat cu aia. Nimic, băi. Mamă, hai. Că sunt acțiuni. Bă, ăștia cred că sunt silver, mă, ce dracu. Bă, doar încă unul, mă. La banc. Bravo. Mă, chiar tipul ăsta. Nu, că eu o să mor toate rundele, că mă duc așa ca prostul. Departe. Alexuțe? Ok. Credeam că ți-a picat netul. E bine, mai fac și eu kill-uri pe Bă, statra. de ce nu mă lasă să schimb brand? serious? Ia dați-mă și mie o armă cu aia, că vezi că te 11.000. Vrei? Îți dau eu asta. Dă-mi. Mersi, bro. What? Brightness-ul ăla, din câte am văzut, cu cât îl dai mai mic, cu atât e mai mare. Ce? Brightness-ul ăla. A, Nu, că vreau să fac o poză cu tabul și nu se vede bine pe cameră, gen, e prea luminat. Bagă-ți ăla. De jumate. Bravo. Hai. Mă duc lung. Mort. Dar așa. Aveam polar asta. Vreți polar? Am luat polar. da. La unde ești, nu? A, ești pe partea, pe lung. Sunt eu lung. Mă uit în spate la WC-uri. Ah, se uită Alex. 16-0, băieți. Scări. Bravo. Ar fi meciul ăsta Cine de vrea polar? 16-0. Dă-mi-l mie, dacă avea. Deci, l-am dat numai cu un plus la fiecare mă. Eu n-am mai văzut omul. Am Asta e 80% headshot. Doar la pistoale le-am tras în corp. Mă duc puțin pe B. Mă rog, cu ăștia chiar când ne facem antrenament.
2 pe B. Ăștia nu țin conectorul, mă. 2 M-a pe B. bătut, mă! Lungul. Aici la băi. A prins. Unul pe dreapta. Da. Bă, 3B, 3B. Unul în dreapta aici. Bine, Mamă, Andrei. ce slab e, bă. Nici nu l-am văzut. Chiorete și eu. Dacă nu s-auzi de la voi un încărcător. E cum încarcă cineva. Nu. Eu am intrat acolo. În bază avem. Am platat-o de tine. Bancă. Bancă. Bază aici, la contoron aici. Vine unul acum. Da, Ar putea să iasă prin smoke, că-s debile ăștia. Ai și prin smoke. Surprise, motherfucker! Bine, mă, m-ai salvat. Mamă, ce m-ai salvat de ăsta. E bun la cap. Ce? Ești pe ei? Îmi place harta. Mie mi-a făcut overpass mode întotdeauna. Și mie. Știu harta cât de cât. Nu știu flash-uri. Smoke-uri. Alea sunt de învățat, alea trebuie să intri să le înveți. Da. Hai o dată și pe B, că deja o cam... Nu, și eu intru trebuie pe să la. fii direct și mă duc eu lung. Sau cum vrei. Dar vezi că nu ține Axeluțe... nimeni conectorul. Stai puțin. Tot în story-ul tău. Gata, mă, să vă uitați la story. Își dau unii lame pe lung. Încă unul. Cred. Aoleu, ce cancer ăsta. I-am Nu făcut mai motorul văd ăsta. până acum. Le-am sălbat. Ce dracu meci e ăsta, mă? Nu știu, eu cu story-uri, eu Ăsta chiar că e meci de level 1. Eu Băi. nu am De ce ce treabă. ziceai cum meciurile de obicei? Uite, cam așa sunt. Doamne ajută. Ar fi bine. Nu mereu sunt un tryhard. Easy, mamă, Atât e de ăștia le ușor. spargem în viață. Ăla are 0 fraguri, săracul, nu știe ce-i când. Oh, Voi da moli, o ceva nou. Așa la joc, să mor. Iar că e... Se vede că sunt. Da, mă, dar unii aveau level 3, parcă. Așa e, dă-mă la așa început. te bagă. A, așa te bagă? Nu știu. Copiii mei. Că și eu, dar ăla că eram la 3 și am scăzut. Ce o zice ăștia? Mamă, ăștia joacă overpass toată viața. Ah, Unul City. mamă, ce prost am tras. Am crezut că i-am dat eu all Ce o zice ăștia? Mama, am picat cu ăștia, tryhard ăștia joacă toată viața lor, au jucat overpass, dar de unde că? Am văzut și pe mine level 4, ce a zis? Ba, Gata. s-a terminat. Toată viața am jucat face. Eu cred că ăștia după meciul ăsta nu știu mai joace face it. Eu cred că intru level 5 după meciul ăsta. Eu cred că mai am 100 de meciuri până să intru level 2. Bă, dar pe harta asta mi se mișcă și totul mai bine. Nu știu că e harta mai veche. Hai că, cred că nu mai urcă FPS-ul. Bă, nici la mine. Bă, au scăzut FPS-urile. Băi, sunt zeu! Nu, Băi, sunt sunt boți. legendă! Bă, sunt boți ăștia, mă. Nu cred că sunt playeri. La mine a scăzut FPS-urile cu aia la 40, 50, ce e asta? Da, și la Eu mine am am. 20. A picat counter înseamnă, sau nu știu. A, băga-mea și Acum pula. am 150. Wow, Da, au revenit. Mamă, mă și miram, bă, ce dracu are? La mine nu mai urcă. Nici la mine. Și aveam... Eu am 100 Cu aia Gata, a 20 de urcat. frame-uri am. A urcat. Da, mă, aveam 40. 40, 50 aveam. Bă, nu mai merge. Își revine, dar. Am mai și dat alta, poate nu mai intră. Și a revenit, gata. Acum au scăzut la mine! La mine tot nu și-a revenit. La mine am 200 acum. E de la CS, cred că. Tot pe Andrei are 200. Au avut 50! Cine știe ce dracu? Bă, ăștia. Unul e low, și Poate, da, cine știe. Ia bomba cu mod bacălare. Bă, ăștia nu țin conectorul, mă. Eu crezi că joacă la 0. Încă unul acolo, Alini. Bă, ăștia mă nu sunt bagă nimeni. playeri. Sunt bun, n-are. Lag cu aia, am lag pe rău. N-are cum să nu fie. Au și poze, dracu au. Am 2 monstru, mă. De ce dracu vin după tine? Nu Bă, știu. unul e aici.
Ce, Răzvane? Nu știi ce era când e cu tine. Sunt 2B, băi. Ultimii 2. Uite-mă, îl dracu, n-au luat cap. Nu, uite, acum am 10 gata, mă. Poate răspund dracu, Doamne. dacă nu răspund înseamnă că-s boți. Să vedem dacă zic dracu ceva. Fuck my team. Ah, ok. Nu sunt boți, mă, ce ai? Coaie, dacă dăm 16-0, pune Insta story. Ok. Poate fac cu. You are so rugged. Trebuie să Poate făcăm 16-0 pui story, mă. Și eu la fel și scriu Paște fericit. How? Nu se Și focalizează. nu, ne dai tag ca să nu mai pun și eu. Da, vezi să... Asta e scopul în viață. Dai Dau tag să nu mai tag. pun și eu. Mamă, aveam 16.000. Dar să cereți drop. Altă viață, mă, și Ia aia. bă, nu fac din la B. Bă, dar lasă-mă, mă, că mie îmi place B-ul aici. Și aș dau la Așa se mine 3, împușcă între ei și nu i-am mai nimerit eu. 2 conector. Monstru. Dar trag și prost ăștia, Conector? mă, fac poze. L-am omorât cu grenada pe ăla, mă. L-am miștit, m-am uitat unde ești. Nu știu, am dat grenada, am conector și a murit ăla. Unul e aici, la mine. Unul m-a încercat, dar mă care nu face. Da, hai mă, Erau Mă 2 antrenam. conector, știi? Unul conector, coaie. Erau 2. Aș da o lamă. Lasă, hai să dăm 16-0 mai bine. Vreau să... știi Eram în bine? spatele lui, eram. Nu L-am știam. văzut. Bă! E aici, Băi, mă. Bă, eram aici, deasupra smocului și am crezut că îi dau o lamă dacă vine Oare mi-a încoa. sărit inima din piele. coaie, bot. Uai, ce m-a Bă, speriat. ăștia mai rău ca Silver 1. Să mor eu, nu știu. Uai, de capul de zilele mele. Mă duc B, mă. Ai văzut cum La mi-a sărit ținta pe el când m-a bagă speriat? triple, îl bagă spin bot ăla. A, nu cred, n-are rost. Nu, mă. Pentru că și-au bani până să ne întoarcă. Conectorul. Conect. Eu sunt conector, Ah. nu gobule. Ăla era low. Ăștia nu ținau, ce căcat, mă. Băi, toți sunt B! E bomba ala. Ai că 16-0 băieți, da? Da. Bomba, băi. După Alin. Păi Axel, ți-e nebun la cap vine cu mine. Hai să mă luăm runda. Hai mă, pol, hai. Tu-ți molotov, mă, de cât ții. Dar dracu n-aș lua-o. Iau. Am bătut harta aici. Fac cu colul planetei. Dau flash. Nici din conector. Unul în dreapta aici. Nu cred că au căști ăștia. Bă, short, nu știu de unde m-a luat. Short, cred că, monstru, nu știu. Short? Mamă, e în curs și trage, mă. S-a adus 16-0. Hello, darkness, my old friend. Hai mă, Ravene, cine? I've come to talk with Era aici, you lasă-o short. again. Păi și aici și short mai sunt doi. Mai ai 20 de secunde. Iau armă după jos și spargi. Era fix în dreapta ta. Gen aici, în dreapta. Surprise, motherfucker! Ia uite, săracul are și music kit. Bă, ești nebun? Dar cine s-a dus cu bombă? Alex? Axeluț avea bomba. Felicitări. Ia Bă, și uite. că eu mă duc toate rundele B, că acolo am fost. Băi, eu ia să joc eu în Deagle. Dacă tot nu mai dăm 16-0. Am bomba, hai să o pierd singur acum. Bălea. S-ar putea să fie toți aia acum. Așa. Nu, unul e la mine Hai aici. fraguri, băieți. Bă, unul e la mine aici. Și ce să fac? Ești cu bomba singur. Păi nu, că vin și eu. Că mi-a dat hit prin smoke și nu-mi place. Conector. Mamă, m-am enervat deja, ești nebun. Nu te enerva. Cum o să te enervești la meciul ăsta? Du-te morții, mătii. E temberon. Conector, bomba. Aia, pula.
Te în gură, mă. Bruh. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Mamă, un glonț i-am dat lui ăla, ești nebun. Un glonț, i-am făcut un glonț. Look at the top of his head. Look at his leg. Spatele. Mamă, bine-ți rău, Alex. Păi, ce dracu. Hai, da. Hai, mă, Alex, B. Haide. Te ustas banana, ia uite-l pe ăla, eu usta banana. Ce pretenții ai la ce nume are? Sunt curios dacă știu unde sunt site-urile să atace. Poate încearcă să plateze bomba, vita. 2 mid. A murit. Te ajut. Bravo. Încă unul. Bă, nimic pe B. La voi e, Nimic. băieții. Eu am bătut Hai, mă, ajută-mă! Eu mi-am consumat toate gloanțele după aia și ai bătut tu. Bă, păi le-am dat numai un glonț. Te-am dat și eu lui ăsta pentru tine. Sau la modul ăsta. Fii-te-n fric. E pe lungul, nu știi. Alex, dacă îl prinde, uite-l la. Cred că e la leagă-ne. La leagă. Ai și tu unul din meci și a intrat iar. Se prinde să fii. Se întâmplă ceva? Că n-au anticipit aici. Bă, am auzit ceva, bre? S-a pierdut pe fac. E aici la mos. Se duce la... Lamă, dați lamă. Da. Deci, Andrei! Mă! Bă, păi nu te-ai dus cu pistolul spre el? Ia să punem un lista Păi, story. dădeam lamă. Las că și eu am pierdut la mea. Dă-te, că-mi țin mid-ul. Dă-te, că-mi bag pe ăla. Dă-și mi un pistol de aproape. Sau lasă. N-am nevoie. 80 viață. Mă, ți-ai rupt picioarele. Wow. Ăla stătea pe loc, mă. Și-a creștine. Am venit cu lumină la tine. Era un fel să Da. Merge, dar nu stai ca lumea. Prea. Nu e în bază. M-am mințit ăla, nu e AFK. Tactic. Pune game-ul cu shift-ul. Care-ți mor? Tu te pe mine să vezi cum mă mișc. Te văd. Da, și Până mâine dacă... ajung. E B, ia coaie. Da, și fără shift tot. Nu, mă mișc un pic mai repede. Ce, mă? E bomba, da. Eu zic că e B, mă. Ia. Dacă Eu eu... voiam să pun un Insta Story acum. Dai flash, Alex. Mă, ce bun smoke am dat. Dai flash. Da. Hai Mai să-i dă dau. la... Nu mai am. Adică mai am, dar nu știu. Ia, uite că Bă, pe poate bine. vezi că se învârte ăsta cu magnetul. Surprise, motherfucker! Ce faci, Era mă? dracu, nu l-am văzut. Ce am făcut, am câștigat? Și la unul. Mamă, ce bihop face nebun. Go! Nice. Cu story, mă, gata, mă. Ia, Prisma nu putea să-mi dea și mie 2 de aia. E de la... Bine, mă.